Bună dimineața de la Năvodari. Uitați, ieri am spălat filtrul și acum apa este mult mai curată. Oh. Astăzi nu gătim nimic. O să plecăm la drum. Am ales, cred că, cea mai proastă perioadă de a merge în Dubai. Am avion la ora 14:45. O să plec pe la 8 de acasă, acum este ora 6. Afară e superb, dar am înțeles că în Dubai ți se usucă plămânii de atâta căldură. Vedem. Ziua o să stăm la plajă, la piscină, seara umblăm. Mi-am ales momentul destul de prost pentru că o să vină nașul canalului, Mariana Dunecer, o să vină și el la Constanța exact în perioada asta, când eu sunt plecat, dar o să stea suficient ca să ne și vedem. 2-3 zile o să stăm împreună. Sper că nu i-am divulgat planurile de călătorie, nu se supără el așa ușor, mai ales pe mine. Am rezervat un hotel fain de tot în Dubai. O să vă arăt, are o piscină infinită, superbă. În rest, mergem, căutăm de mâncare, ne plimbăm, dar în general o să vă arăt ce se poate mânca în Dubai. Și cu câți bani. Asta este foarte interesant. Eu știu că în Dubai se mănâncă foarte ieftin și foarte bine. Mai am de strâns câteva bagaje și plecăm la drum. Urecheații rămân pe mâini bune. Le-am lăsat mâncare, conserve, bobițe, de toate. O să-mi fie tare doar de ei, dar se descurcă și fără mine, că sunt deja urecheați mari. Ia, ăsta a vrut să mă mănânce. Da. Mare blocaj aici, aproape de Fetești, pe podul Borcea. Borcea să fie de vină. Ia uitați, stau de jumătate de oră și nu se mișcă nimic. Se ciclă pe un singur sens. Am stat 50 de minute blocați aici în coloană. Este incredibil, nu poți să lași pe o singură bandă 50 de minute și ceilalți să nu treacă deloc. Acum o altă problemă și mai mare. Am primit mesaj pe WhatsApp de la proprietarul apartamentului că trebuie o garanție de 1000 de dirhami. Mi-a trimis o metodă de plată. Am încercat de pe 3 carduri diferite. Nu se poate, îmi refuză metoda de plată. Îi tot scriu, comunic cu el, am oprit pe dreapta ca să pot să traduc. Se pare că nu mă primește dacă nu, până să mă cazez, nu este efectuată plata. Eu acum mă urc în scurt timp, o să mă urc în avion, mai sunt câteva ore. Dacă până atunci nu reușesc, dar am încercat, o să vă arăt poze. 3 carduri diferite au fost respinse. Deci nu, chiar nu merge acea metodă de plată a lui. Refuză să-mi dea un cont bancar, zice că nu pot să mă cazez dacă nu până nu ajung la recepție, nu este efectuată plata. I-am zis că o să-i fac plângere la booking, i-am scris că mi-a stricat concediu. Nu răspunde. Pur și simplu vreau 1000 de dirhami, dar nu se poate. Nu se poate. Nu știu ce să fac. O să mai încerc în aeroport. Am ajuns la aeroport. Mașina am lăsat-o într-o parcare privată. Este mult mai ieftin, mă costă cam o treime din preț. Cei de la cazare nu vor să mă lase, nu mi-acceptă plata, uitați. Am trimis de pe 4 carduri diferite și Mastercard și Visa. Cei de la cazare susțin că nu pot să mă cazez fără să achit înainte. Eu acum mă urc în avion,
Și nu știu ce să fac, o să ajung acolo noaptea târziu. Nu este vina mea că nu acceptă, metoda lor de plată nu este acceptată. Ar putea să fie mai flexibil, am zis că plătesc cash, am zis că să-mi dea un cont de în care să trimit banii. Nu vor decât prin această metodă, am zis că altfel nu se poate. O să ajung la hotel și o să văd ce pățesc, dacă mă pot caza. Aircraft are a total of 10 emergency exits la bordul acestei aeronave, se află în total 10 ieșiri de urgență. To exit are in the front, 2 ieșiri se află în față. For exit are over the wings, 4 ieșiri sunt situate deasupra aripilor. To exit are behind the wings, 2 ieșiri sunt în spatele aripilor. And 2 exits are in the rear, iar 2 ieșiri se află în spate. In the event of an evacuation. Am ajuns cu bine, am luat și bagajul, am schimbat ceva bani. Vă spun, când am ieșit din avion, n-am pățit niciodată așa o senzație. Exact când gătești la cuptor și deschizi cuptorul și iese aburul acela fierbinte. Este incredibil de cald afară, nu se poate respira. A fost ok zborul, stewardesele foarte, foarte drăguțe. Vreo două întâmplări așa mai ciudate. Una, a intrat un tip mai tânăr, așa, un arab, a intrat la baie, se făcuse coadă și nu mai ieșea. A stat 45 de minute. După jumătate de oră au început să bată oamenii la ușă, că toți vreau la toaletă. A ieșit atât de liniștit după 45 de minute, ca și cum nu s-a întâmplat nimic, s-a făcut că nu înțelege engleză, s-a dus la scaunul lui și nu s-a întâmplat nimic. Și o altă întâmplare, o doamnă mai plinuță, ce să zic, peste 250 de kg, a rezervat două locuri, în primul rând, știți, acela cu spațiu mai mare la picioare. Era cu încă două persoane, cred că din familie. Deci vă dați seama, stătea pe două scaune. E, tot drumul a mâncat. I-au pus o tavă în față și cei din familie au îndopat-o, pur și simplu. Au îndopat-o în continuu. Am mâncat tot drumul. Cred că am mâncat pentru tot avionul. Eu nu râd, din contră, îmi pare rău. Cred că aveau ceva cu ea. No? Excuse me. Haideți că erau doi polițiști și nu m-au lăsat să filmez. Ies acum din gară și caut un taxi. Am luat un taxi. Sunt aici cu prietenul meu Mohamed. Say hello to Romania. Yeah, we come try. Very hard visit. Yes. Busy problem. Nu există tren sau așa mi-au zis de la aeroport, eu știam că există. Yeah. Și am luat un taxi. Cam 100 de dirhami până la mine la hotel. Când ajungem vă arăt și hotelul și Ia o bătaie pe sine mea, o rumane taxi de nu mai. Yes. Ah, chef. Master chef. Master chef. Yes, I show you.
My Facebook. Hotelul se numește The Address. Este în Dubai Marina. Este unul dintre cele mai bune hoteluri pe care, la care am stat eu. Stau la etajul 27. Nu au fost probleme la recepție. Te-am pus pe cea din țară, a vorbit la booking și s-a rezolvat. Hai să vedem și camera. Etajul 27. Hai să vă arăt și camera. Am aici o canapea cu măsuță, un dressing. Nu se vede prea bine pentru că e întuneric. Este deja 11 noaptea. Aici un pat mare, mare, mare. Televizor, birou, oglindă. Aici am și o mică bucătărie. Nu o să gătesc de data asta. Baia arată așa. Vecel, bideu, cadă. Este și duș aici. Iar o să vă arăt mâine din cadă de aici, de pe geam, se vede superb afară. Haideți să vă arăt și balconul. Dar v-am zis, mai bine o să vedeți mâine. De toate aici. Punctul de rezistență. La etajul 27. Aoleu, mai amețeala. Ia uitați cum văd de pe balcon. Și aici este canalul Dubai Marina. Vai ce frumos! Mi-e frică să mă uit în jos. Mama mea, ce înălțime! Am și o piscină. Hotelul, eu am mai fost aici, are o piscină senzațională, una dintre cele mai frumoase din Dubai. Este infinită, dar o să o vedeți mâine. Eu mai mult pentru piscină am venit. Este absolut, absolut superbă această piscină. Și amplasarea. Mie îmi place cel mai mult zona asta, Dubai Marina. Uitați cum se vede. Hai, poate mergem să și mâncăm ceva, că azi n-am mâncat nimic. Jumătate de sandwich. Exact deasupra, de subtul hotelului, este Dubai Marina Mall. Deci, din hotel eu intru direct în mall, ia uitați. Muzică. Hai să mergem să și mâncăm. Știu un restaurant indian aici în zonă foarte, foarte bun, dar mi-e frică de căldura de afară. Așa, în mall, în taxi, în aeroport, peste tot a fost răpare, dar mama mea. Afară este îngrozitor de cald. 36 de grade arăta acum seara, arăta în taxiul. Temperatura exterioară. Acesta este hotelul, Address Marina. Eu am vedere pe partea cealaltă. Și dacă stau la etajul 27, să vă dați seama că primele 6-7 etaje sunt
ocupate cu mall-ul, cu celelalte. De la etajul 7 pleacă etajul 1, cumva. Asta este mall-ul. Aici este un restaurant faimos, Pierre. Și Bărcuțe. Poate merg și eu într-o seară, într-o croazieră. Să mergem să căutăm de mâncare. La un restaurant indian, chiar aici la colț de stradă, dar aici se mănâncă foarte, foarte bine. Este îngrozitor de cald, sunt tot transpirat, trebuie să stor tricoul. Mi-a adus un aer condiționat portabil, uitați, fiecare masă are un aer condiționat. Ah, ce bine este! Și hai să vă arăt și meniul. Ia uitați aici. Dita mai platou 90 de dirhami, adică 100 de lei. Așa un platou 18, 27, 27, 30 de lei. Pește. Cât este peștele? 19. Incredibil. Ia. Breakfast supe. 14, 15. Aperitive aici. Știu că am mâncat aici ceva creveți picanți chinezești, mama mia. Ia, 16, 20, 22, hai să vedem ce putem mânca de 50 de lei. O să găt, indian. O să-mi iau ceva chinezești, ceva indian. Supă cam tare aer condiționat, dar e tare bine. Să vă arăt cât costă și un burger. Uitați acesta, mare, este 22 de dirhami. 25 de lei. 15 lei. Ia. 18, 19. Sunt imensi ăștia. Aici un platou, mănânci 4 persoane, 45, 50 de ron. Și aici. Ia. 105 dirham. Dar aici cred că mănâncă 6-8 persoane. Dați o porție normală este 23, 15, 24. De toate găsește aici. Eu mi-am comandat două feluri de creveți, unii în stil chinezesc și unii în stil indian. O pâine, un naan și o apă. Au venit creveții, ăștia sunt în stil indian, ăștia în stil manciurian, naan și o apă, totul este 50 de dirhami, 60 de lei în banii noștri. Dar eu acum sunt lacom pentru că n-aș putea, nu o să pot să mănânc atât. Nici dacă sunt înfometat și sunt înfometat, dar nu o să termin tot. Cât de bine arată. Și pâinea asta. Creveții ăștia în stil manciurian sunt senzațional de aroma și de but. Sunt foarte iuți, dar cine nu mănâncă iute să nu încerce. Îți arde limba, dar pe căldura asta e bine să mănânci iute. Sunt senzaționali. Sunt senzaționali. Așa. Hai să încercăm și pe ăștia în stil indian. S-ar putea ăștia să fie și mai uți. Ia. Da, ăștia sunt și mai uți. Da, ce aroma și bun sunt. Deja m-au trecut toate transpirațiile în primul minut. Acum nu mai transpir deloc. Este chiar indicat să mănânci foarte, foarte picant pe căldura asta. O să vă arăt. Toți indienii de pe aici sunt îmbrăcați cu blugi, cămăși. Ia uite. Și nu este cald. Să mă credeți că mănâncă mai picant de atât.
Oh, ce bun! Mi s-a scurt pielea găină. Atât este de bun. Mi s-a scurt pielea găină. Uitați cât a costat. 47 de dirham. Și ce... Thank you, thank you. N-am putut să mănânc tot. Puteam să mănânc cu 25 maxim. Uitați, am luat la pachet mai mult de jumătate. Mănâncă în România două persoane cu 60 de lei. Așa ceva. Acum să mergem la hotel că sunt obosit. Să știți că am văzut și cerșetori. Cine zice că în Dubai nu sunt cerșetori, vă spun eu că sunt. Și vreau să vă arăt și oamenii străzi. Am găsit și un prieten. Ce faci? Ce faci? N-am voie să dau creveți că mă ceartă ăștia pe aici. Faci mizerie. Dar sunt sigur că tu ai multă mâncare. Să știți că am fost acostat deja de două fete. Dacă vedeți, așa care stau pe bancă, te salută. Blonde, brunete, roșcate și mulatre. Fine, știați asta despre Dubai? Pe stradă. Am ajuns la hotel. Este îngrozitor de cald afară. Dacă acum am noaptea, sunt 35-36 grade, nu știu cum o să fie mâine. Te ard plămânii, pur și simplu. Pentru seara asta vă spun la revedere, ne vedem mâine și nu uitați, ținem legătura din Dubai, la înălțime, suntem la înălțime astăzi și zilele următoare.